Hai sus. Încet, încet, încet cazi. Încet că cazi. Încet că cazi. Hai că te ținem acum de căruț. Dacă mai prins viteză. Încet, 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 să nu cazi, încet. Încet. Tutu? Strigă, Tutu. Nu, mama, nu. Nu pune mâna pe el. Încet, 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 Alex. Alex, încet, încet, mama, încet, încet. Încet, încet, încet. Cucu. Alex. Alexandru. Bebe. Bebe. Ce faci acolo? Încet, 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 încet. Hai, vină încoace. Vei și tu aici, ne jucăm? Hai, mă. Încet, mama. Încet.